Nu-i mai omul ce a fost, nu mai zice un tată nostru. Zice câte o născătoare numai când ceva îl dore. Când ajunge neputința, mai că îl prinde și credința. Când vede că-i mere rău, dă să creadă în Dumnezeu. Să pune în genunchi și în cote, sucă cruci, icone, moște. Și când se vede bine pus, nici nu se mai uită în sus. Om nebun și muritor, ești nerecunoscător. Când e ca să-ți margă bine, zici că datorită ție. Când e ca să-ți margă rău, dai din apă Dumnezeu. Supărat, pară și foc, zici că tu nu ai noroc. Tătie ți se întâmplă ție și te umpli de mânie. Nu te uiți în jurul tău, că sunt care o duc mai rău. Nu te uiți în preajma ta, alții n-au nici ce mânca. Nu îi vezi pe aceia oare care n-au mâini sau picioare. Tu la aceea nu te uiți, care îs orbi, surzi sau muți. Cum poți să zici că ești sărac când tu ești așa bogat? Să aveți sănătate, să luați aminte.